verschlafen. Traurig saßen wir Wasser und Sommer über auf der Wiese und erzählte jedem, der vorbeikam, von seinem Unterschied. Alle Tiere des Waldes und der Wiese bedauerten zu der Löwenhaltung. Wie konnte so etwas nur geschehen? Warum hat die anderen Heiltiere nicht in mich gesehen? Was hatte gefressen, dass so tief geschlafen hatte? Der kleine Hase war verzweifelt, weil es doch noch so lange dauern würde, bis er wieder käme. Eines Tages, es war schon kalt, die Nebel zogen überstand, es zwischen Krokodilern geschah etwas Wunderbares. Der kleine Hase war aus seinem Haus herausgekommen, das Bienen und nach einer kleinen Falle gestellt. Da kamen plötzlich lauter wunderhübsche Weihnachtsengel zu ihm. Warum bist du so traurig? Stellt euch vor, ich habe das letzte Osterfest versäumt. Ich habe es mehrweise verschlafen. Oje, du armes Häschen, was kann man da nur machen? Lass uns einmal nachdenken. Ich habe eine tolle Idee! Ich werde mich als Weihnachtshase einsetzen. Oh, wie hübsch musst du mit deiner roten Weihnachtsmütze aussehen. Auch ein roter Samtenhang steht dir bestimmt gut. Ja, und so hilfst du uns die Christbäume schmücken. Weißt du, wir helfen nämlich dem Christkind. Was sagst du dazu? Gestartet, ich bin der Weihnachtshase! Und hier der Mond war gut da, und am Weihnachtstag außer dem Himmel ein Weihnachtshase hoch. Denn das noch gelernt.
Ia să vadă moșul! Ați fost cu mic? Da! Moșul n-aude bine, ești surd, ați fost cu mic? Foarte bine, foarte bine! Ia spuneți-mi voi la moșul, ați pregătit o colindă, ceva la moșul? Da! Hai tot aici în fața mea, hai toți copiii așa și să vă audă moșul! Ia să vă audă moșul! 2, 3, los! Fröhliche Weihnacht überall, tönen durch die Lüfte froher Schall. Weihnachtsdorf, Weihnachtsbaum, Weihnachtsduft in jeder Raum. Fröhliche Weihnacht überall, tönen durch die Lüfte froher Schall. Darum schimmern alle ein in den Jubelton, denn es kommt das Licht dem Mann von des Vaters Thron. Fröhliche Weihnacht überall, tönen durch die Lüfte froher Schall. Weihnachtsdorf, Weihnachtsbaum, Weihnachtsduft in jeder Raum. Fröhliche Weihnacht überall, tönen durch die Lüfte froher Schall. Ho, ho, ho! Aplauze pentru copii, vă rog! Foarte bine, foarte bine! Și mai aveți ceva pregătit pentru mine? Nu! Da! Ce aveți? Ia să audă moșul! Hai să... Ce vă roagă moșul? Hai să facem o poză așa de grup. Se poate? Nu am stat acolo că vine noastră la... Ca să vedem. Oh, oh, oh! Ia spune copii, acum avem cadouri pentru voi. Are moșul? Are moșul? Unde sunt? Că nu sunt aici. Oh, oh, oh! Oh, oh! Ia să vedem acum. Numai un pic să e plașă de plașă. Oh, oh, oh! Ia! Numai un pic. Ce vă roagă moșul? Un pic mai în spate, așa, să lăsăm un pic aici de spațiu. Așa. Veniți pe rând și fiecare părinte să facă poză, ok? Bine? Păi ce-o zic moșul? Bine? Oh, foarte bine, ia să vedem. Ce sac mare are moșul. Hai să vedem. Păi ce-o zic moșul? Un pic mai în spate să putem să facem poză. Și încă ceva vă roagă moșul. Pe rând și nu vă îngrămădiți. Bine? Da! Bine? Foarte bine. Ia să vedem. Cine-i primul?
Uite tu că aici e iepurașul, ia să vadă moșul. Tu ești iepuraș sau ce ești? Iepuraș. Ia să vadă moșul. De Crăciun. De Crăciun. Oh, ho, ho, ho. Foarte bine. Ia să vedem. Copii, mai în spate. Vă roagă moșul. Mai în spate. Ia să vadă moșul aici. Ia să vadă moșul. Așa. Uite, vine aici la moșul. Uite aici așa. Uite aici așa. Ia să vedem aici. Dă o poză. Oh, oh, foarte bine. Cum spui? N-aude moșul? Mulțumesc! Ho, ho, să crești mare! Ia să vedem cine vine. Hai să ia moșul așa, o fată și un băiat. Hai, vine aici la moșul. Hai, ce ai aici? Unde ți cravată? Ce e aici? Ai murdărit bluza, a? N-ai murdărit pe ce e așa aici? O cravată. Ia, vine aici așa la moșul. Oh, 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 foarte bine! Ia să vedem! Hai să luăm! Să luăm, să luăm, să luăm! Haide, să nu te mai țineți în spatele meu, așa, uite, vină frumos! Așa, păi ce avem aici? Îngeraș, ce are moșul aici? Îngeraș! Oh, oh! Ia să vedem aici, așa! Trebuie să-i facem poză la Cristian, un pic. Poți, hai. Gata, mulțumesc. Oh, oh! Poftim cadou? Luăm un băiat, acum luăm un băiat. Ia să vedem aici. Așa. Păi, tu ce faci aici? Tu ești fetiță sau băiat? Păi ce ești tu? Băiat, păi și cu dângeraș? Tu ce ai făcut acum la sărbare? Am cântat și am încheiat sărbarea. Un joc, așa n-ai făcut. Un joc. Data viitoare când vii să faci un joc la moșul, ia aici așa la poză. Un pic să facă. Oh, oh, oh! Să crești mare și voinic! Ia să vedem acum o domnișoară, ai poftit bine aici? Mai în spate, vă roagă moșul, să avem loc. Oh, oh, poftim? N-aude moșul! N-am auzit un mulțumesc! Un mulțumesc vreau să aud! Ia să vedem și acum un băiat! Hai, vine aici tu că ești mai mare, nu? Ești mai mare, nu? 6 ani! Ho, ho, ce mare ești! Am știut că ești mare! Ia, copii, mai în spate și avem loc aici pentru poze! Așa la moșul! Oh, oh, oh! Laude moșul! Mulțumesc! Ia să vedem aici! Oh, dacă mi-ai băgat așa dritele în ochi! Vine aici așa la moșul! Aici așa la moșul, copii mai în spate, să avem loc pentru poze. Ia să vedem aici! Cunoști în general, nu? Și aripile? Mi-ai uitat acasă! Și am uitat mănușile acasă și uitarea e frică, știi, afară. Oh, oh, Tim! Ia să vedem! Un băiat! Tu ce ești, fată sau băiat? Păi de ce ai pără așa mare ca mușul? Ha? Hai, vine aici așa la mușul. De la perete, mama. Hai la mușul. Copii mai în spate să putem face poză. Uite aici așa în partea asta. Vedem amândoi. Amândoi așa, foarte bine.
Poftim? Deci mare. Ia o domnișoară, domnișoară. Hai, veniți așa. Gata, vii care te-a plăcut de bine, că e caia. Raisa! Ia să vedem, vine aici așa la moșu. Arată moșul, așa frumos de aici, bine? Așa, foarte bine, foarte frumos. Aia e poza cu moșul. Oho, ia să vadă moșul aici. Oho, cine e aici poza? Tu! Păi ești ajutorul meu! Da? Păi uite că ai căciulă. Putem, ține aici așa. Hai să facem poză. Dă-te mai încolo. Raisa! Foarte bine, ia băiatul, vine băiatul! Hai băiatul, la moșu! Ia să vedem aici, așa. Uite, ce ai făcut? Ce ai făcut? Ce-ai mâncat? Ce-ai mâncat? Ce-ai mâncat acolo? Foarte bine, foarte bine! Hai, domnișoara, aici, așa! Așa! Lua, frumos! Uite, dă mânuța la moșu! Mânuța așa, frumos! Frumos! Hai că mă gândesc la nas! Ușor, așa! E greu cadou! Uai, ce greu a fost! Copii, mai în spate un pic, vă roagă moșu! Moșul ia mult mare! Foarte mult! Nu poate moșul să spună că nu mai mă iubesc mămicile! Ia să vedem acum un băiat! Hai, vine aici la moșul! Ia să vedem așa! Foarte bine! Mai în spate să facem poză! Foarte bine! Opa! Luăm o domnișoară de aici în față, așa, vedeți mai în spate un pic să avem loc pentru poze. Cine a ieșit din poză sau din la secundă a ieșit din poză? Alicia, și tu cu? Alicia? Foarte bine, foarte bine. Ia să vedem acum, luăm un băiat. Un băiat, să vină la moșu. De unde? Păi el, vine aici dacă ai zis el. Aha, ai ventat-o, ne-ai luat Călina moșu. Un pic! Sărbători fericite, vă urez de moșu! Ia, aici la moșu, numai mai încolo pentru poză. Uite, mama lui Daia. Aici, fac poză. Uite aici te uiți. Foarte bine! Ia să vedem acum un băiat! Un băiat! Ia să vedem! Hai, vine aici! Nu mai avem băieți! Gata cu băieții, ha? Ia vine aici așa la moșu! Avem unul! Numai un pic să mă dau mai în spate! Avem loc! Cu mine la scaun? Domnișoară, de unde? Wow, ce mi-ai băgat de lenocine, Ia să vedem, așa la moșu. Ia să vedem așa. Dai-mă un pic să nu zburăm amândoi împreună. Așa, foarte bine. Eu nu știu să spun în germană, cum să spune mult? Bitte schön! Ia să vedem aici un băiat. Cine mai dorește? Hai, vine aici. Hai să vedem aici. Mai mult să nu mă uveam. Avem doi, nu? Ia să vedem aici. Lăsați mâinile jos. Aici nu vine că ești prea aproape. Hai așa la moșu. Un pic, să facem poză.
Foarte bine. Oh, tu crești mare. Oh. Ia să vedem un băiat, fratul meu, mai avem un băiat. Oh. Ia să vedem, e la moșu. La moșu. Așa la moșu. Foarte bine! Plăcere! Ia să vedem! Toată lumea în cadouri! Ce m-am păcălit! Hai la moșu! Ia să vedem cine e la moșu, așa? Ia să vedem, hai la moșu! Foarte bine! Ia să vedem! Băieți, nu? Nu avem băieți? Luăm așa o domnișoară și luăm la rând, așa? Opa! Ce avem noi aici? Opa! Păi tu n-ai aici? Nu n-ai? Are! La mani! Da? Dar acum ce ai pus în întrebare? Înțelegi și tu? Ia să vedem aici! Ce la moșu? Numai o secundă, numai o secundă. Avem. Bun. Scuze. Hai să vedem așa o poză. Plăcere, mare. Hai la moșu. Hai bine aici, acolo, că e micuțe și ai rămas la ultima. Hai să facem o poză. Nu mă opriți, că e mâna. Foarte bine! Ce mare exact frumos aici! Ia să vedem ce... Ia să vedem în gură! Hai bine, hai la moșu! Hai la moșu! Foarte bine! Ia să vedem, vine aici frumoasă, aici lângă moșu. Ce cuminte? Aici la moșu, aici la două. Și este greu. Și partea părinților. Cu toate mulțumirile, să fiți sănătoși. Vă doresc sărbători fericite la toată lumea. Bine, Copii, moșule. încă o dată să nu uitați, în 24 voi veni la fiecare dintre voi. Dar să fiți